De ce sistemele corecte sperie antreprenorii slabi? Sistemele corecte îi sperie pe antreprenorii slabi, nu pentru că sunt dure, ci pentru că sunt drepte. Într-un sistem corect, nu contează cine ești, nu contează de unde vii, nu contează ce relații ai. Contează doar ce livrezi și cum livrezi. Acolo nu mai există scurtături, nu mai există merge și așa, nu mai există favoruri. Și tocmai asta îi sperie pe cei slabi. Pentru că rămân singuri cu valoarea lor reală. Antreprenorii buni iubesc sistemele corecte, pentru că acolo munca, disciplina și performanța ies la suprafață. Cei slabi le evită, pentru că fără relații, fără influență și fără portiție, nu mai pot ascunde lipsa de competență. Sistemele corecte nu distrug antreprenorii, îi filtrează. Și asta este exact rolul lor.